în Franța, pe parcare la Croio, un pui de țigan face baie. Se spală cu bidonul, se șterge cu pantalonii, cere bani la lume. Când întreabă lumea ce este, zice că e rom. Deci toată lumea din Franța zice că romii sunt români. Ăștia ne face reclamă aici în Europa, nu oamenii care muncesc și își văd de treabă. Jegoși. Aha, mi se pare că și alde măsa e mai pe colț aici, să văd, poate e prind. Se vede Toma sus, în spatele la mașină acolo. Jegoși. Asta e, păcat de Franța, de țara asta frumoasă. Bun. Și cu asta am încheiat filmarea.